tu cine ești și cu cine dorești să vorbești? Eu sunt tata Zanfira și vreau să vorbesc cu soțul meu. Moarte. Oh, păi atunci caută-l, ai greșit adresa, caută-l în altă parte. Auzi tu de sufragerie cred că am tot păsit pe la tine. Nu prea cred. Opa, Eu cred că a poposit la cimitir. Opa, da, nu cred. Știi de ce? Am camera de filmat și te luam pe monitor că stea cu el de vorbă și faci sex. Faci sex cu el? Nu, bă, tu să faci sex cu el. Babă Zanfiră, cred că ești nebună. Du-te în altă parte. Du-te la spital. Auzi tu, dacă vrei să ne certăm. Păi, eu cred că trebuie să ne certăm. M-ai sunat și vorbești urât. Auzi tu, vrei să ne certăm? Da? Cred că ne certăm oricând. Sună-mă mai târziu să ne certăm. Bine. După o oră. Alo, Da? eu tot ce sunt. Tot tu ești? Da, voi. Ai fost la spital? Nu, Atunci du-te și după aia vorbim. nu. Caută-ți, babă Zanfiră, caută-ți moșul în altă parte. Stai. Caută-l la cimitir. Moarte! Hai, gata. Vino țără încoace că vreau să te prind cuiva. Pe mine? Da, voi pe tine. Da? Eu sunt soțul doamnei Zanfiră. Și ce vrei de la mine, soțul doamnei Zanfiră? Să te omor. Oasa mea. Umorul pe baba Zanfiră? Ea e nevastă mea. Păi și e mai aproape